Iată un nou pandantiv din hârtie cu două fețe. Am decupat modelul pe care l-am dorit dintr-un carton mai dur. Trei astfel de părți suprapuse vor fi lipite cu un aracet. A trebuit să le finisez puțin cu hârtie abrazivă. Hârtia de orez va fi partea din față și de pe spate a pandantivului, așa încât trebuie să decupez după aceeași formă. Îl voi decora în culorile pe care le-am ales. Fiecare hotărăște ce combinație îi place. Apoi am lipit peste baza pe care am făcut-o din carton și am aplicat aracet deasupra. Spatele este tot din hârtie de orez. Pe față am aplicat puțină foiță de aur pentru strălucire. Am dat apoi cu aracet pentru a o fixa bine pe suprafața pandantivului. Am folosit și un ochi metalic pentru că el va fi necesar acolo unde vom face agățătoarea pandantivului. Așa că a trebuit să-i stabilesc bine locul. Cu o preducea și un ciocan am supărat puțin vecinii. Am fixat ochiul metalic folosind puțin silicon pentru a mă asigura că nu va ieși și l-am mai stabilizat puțin cu ciocanul. Am folosit pentru strălucire Glossy Accents pentru că seamănă cu rășina, dar în același timp nu este toxică și nu necesită materiale de protecție precum mănuși și mască și nici lampă UV pentru întărire. Sigur că trebuie așteptat un timp cam de 15-20 de minute, poate chiar jumătate de oră pentru a fi siguri că s-a întărit complet. Iată rezultatul final. Îmi pare oarecum de fondul plastic. Mie îmi place. Marginile trebuie și ele asigurate, așa încât le-am dat cu nuanță aurie pentru a fi închise perfect umezelii și pentru un aspect plăcut. Am ornat și partea din spate a ochiului metalic și am aplicat niște washi tape pentru ornamente. Apoi am dat cu Mod Podge un lac care și etanșează și lipește foarte bine. Acesta este mat, dar există și în varianta lucioasă. Și apoi am aplicat și în spate aceeași soluție Glossy Accents. Am fixat apoi agățătoarea pandantivului
și șnurul din piele naturală. Aceasta este fața, spatele. Iată cum a ieșit. Sper că vă place și vouă. Mulțumesc!